În figura alăturată avem un triunghi dreptunghic cu unghiul A egal cu 90 de grade și cateta AC mai mare decât cateta AB. Știm de asemenea că AD este perpendicular pe BC, DE este perpendicular pe AB, DO este perpendicular pe AC, F este perpendicular pe BC și OM este perpendicular pe BC. Ni se cere să arătăm că AD este egal cu F plus OM. Adică trebuie să arătăm că înălțimea triunghiului ABC, adică AD, este egală cu suma înălțimilor acestor triunghiuri mai mici. Adică înălțimea aceasta F plus înălțimea aceasta OM. Din faptul că F este perpendicular pe BC și OM este și el perpendicular tot pe BC, înseamnă că aceste două drepte F și OM vor fi paralele. Și pentru că avem F paralel cu OM, dar pe de altă parte puteți observa că F este mai mic decât OM și dacă ar fi să ne băgăm în patrulaterul acesta FMO, adică în acest patrulater FMO, putem observa că patrulaterul acesta FMO este un trapez dreptunghic. Și acum venim în patrulaterul acesta AEDO și putem observa că avem unghiul A egal cu 90 de grade, unghiul E egal cu 90 de grade, unghiul O egal cu 90 de grade, ceea ce înseamnă că și unghiul D va fi de 90 de grade, adică acest unghi D, da? Și el va avea 90 de grade și atunci patrulaterul nostru AEDO va fi un dreptunghi. Și notăm cu P intersecția diagonalelor acestui dreptunghi AEDO, adică dacă avem diagonala aceasta AD, ea o intersectează pe EO în punctul acesta P. Și atunci punctul de intersecție P va fi la mijlocul diagonalelor EO și AD. Adică vom avea că segmentele EP și PO vor fi egale, dar și AP cu PD. Și din faptul că PD este perpendicular pe BC, vom avea că PD va fi paralel cu F și cu OM. Și din faptul că P este la mijlocul lui EO, deoarece am văzut că EP era egal cu PO, și pe de altă parte avem că PD este paralel cu F, dar PD este paralel și cu OM, după cum vă ziceam, atunci înseamnă că acest segment PD va fi linie mijlocie în trapezul nostru FMO. Deci în acest trapez PD va fi linie mijlocie. Și acum venim în trapezul FMO și aplicăm formula pentru linia mijlocie și obținem că PD, deoarece PD este linia mijlocie a trapezului, va fi egală cu F plus OM totul supra 2. Și aici puteți observa că în această relație putem să facem produsul mezilor egal cu produsul extremilor, adică să mulțim pe diagonală și obținem 2PD va fi egal cu F plus OM, adică obținem această relație. Și în această relație puteți observa că 2 ori PD, da, ne va da egal cu AD, deoarece noi știm că P este la mijlocul lui AD. Și obținem așadar că AD va fi egal cu F plus OM. Exact relația pe care trebuia să o demonstrăm. Sper că ați înțeles rezolvarea acestei probleme. Vă mulțumesc că ați asistat. Nu uitați, vă rog, să vă abonați la canalul meu de YouTube, să dați like acestui videoclip și vă doresc să aveți o zi plăcută oriunde v-ați afla.